Eu am făcut tichet. Scuză-mă englezul. Așa, fii atent, ai urcă Spune, sus, te rog. trebuie să merg undeva și dacă e tot așa. Așa, fii atent. Eu mai de mult pe server dădeam niște schemuri care erau ok, o să zic ce. Și vreau să zic dacă mai se poate să le dau. Gen, eu merg să Spune. cumpăr o mașină și eu îi zic lui Așa. băiatul ăla că nu pot să-i transfer banii prin... Nu pot să-i transfer banii prin straight. Nu există așa ceva. Doar prin triple C și dai. E stupid. Păi da, dar eu dacă Dacă îi zic trece așa și el acceptă, gen e ok? Nu prea e ok. Păi de ce? Că tot dacă nu se face prin trade e treaba lui. Da, dar la fel, repet, e urât din partea ta, adică de ce îi faci eu? Păi da, dar e ok? Nu se pune ca schem, nu? În teorie nu, dar, repet, într-un fel, Da, ai știu. abuzat de chestia asta.